Nu m-am gândit niciodată că voi ajunge să spun această poveste. Cu câțiva ani în urmă, viața mea era ceea ce mulți ar considera perfectă. Aveam o căsătorie stabilă, o carieră de succes ca și consultant de design și un cerc social de invidiat. Dar cum se întâmplă de obicei, aparențele înșeală și, sub suprafață, fisurile în aparent idilica mea existență începeau să devină vizibile. Totul a început la nunta unor prieteni apropiați. Soțul meu, Radu, un executiv de top mereu ocupat, și cu mine am participat așa cum era de așteptat. Ceremonia a fost frumoasă, plină de promisiuni de dragoste, eternă și fericire fără sfârșit. Ce ironic pare acum, având în vedere ce urma să se întâmple. În timp ce îi priveam pe miri schimbând jurămintele, am putut să nu simt o înțepătură de nostalgie. Când a fost ultima dată când Radu și cu mine ne-am privit în acel fel? Rutina invadase relația noastră, ca un întrus tăcut, furându-ne încetul cu încetul scânteia și pasiunea pe care le avuseserăm cândva. La recepție, în timp ce soțul meu răspundea la apeluri de serviciu între pahare de șampanie, m-am trezit rătăcind prin salon, simțindu-mă ciudat de deplasată. Atunci l-am văzut, Andrei, cel mai bun prieten al soțului meu. Îl cunoșteam de ani de zile, bineînțeles, dar în acea noapte, sub luminile difuze și atmosfera festivă, părea diferit Andrei. Fusese întotdeauna sufletul petrecerii, eternul burlac cu un zâmbet fermecător și o glumă pregătită să înveselească orice situație. În acea noapte, totuși, am văzut ceva mai mult în el. Poate a fost felul în care costumul îi se potrivea perfect corpului atletic, sau cum îi străluceau ochii cu o intensitate pe care nu o observasem înainte. Orice ar fi fost, m-am trezit inexplicabil atrasă de el. Ne-am salutat cu familiaritatea unor vechi prieteni, dar era ceva diferit în aer. Privirea lui s-a oprit asupra mea cu o secundă mai mult decât era necesar și am simțit un fior pe piele când m-a sărutat pe obraz. Conversația a curs cu o ușurință surprinzătoare, sărind de la un subiect la altul, cu o chimie care m-a lăsat fără suflare. Pe măsură ce noaptea avansa, mi-am dat seama că Andrei era tot ce nu era soțul meu în acel moment, atent, prezent, plin de viață și pasiune. Am vorbit despre artă, despre călătorii, despre visuri amânate. Fiecare cuvânt al său părea să trezească o parte din mine care fusese adormită de mult timp. Când Radu s-a alăturat în sfârșit conversației noastre, magia momentului s-a risipit ca fumul în vânt. Eram din nou soția unui executiv ocupat, prinsă, într-o viață care dintr-o dată părea prea mică, prea previzibilă. În acea noapte, în timp ce zăceam trează în pat, gândurile despre Andrei nu mă lăsau să dorm. Mă simțeam vinovată, confuză, dar mai ales vie pentru prima dată în mult timp. Zilele care au urmat nunții au fost un vârtej de emoții, contradictorii. Am încercat să mă scufund în muncă, să mă concentrez pe proiectele mele de design, dar imaginea lui Andrei persistă în mintea mea ca o melodie lipicioasă de care nu puteam scăpa. M-am surprins verificându-mi rețelele sociale mai des, sperând să văd vreo actualizare de la el, vreun semn că și el se gândea la mine. A fost în timpul uneia dintre aceste sesiuni de urmărire digitală când am primit un mesaj de la el. Era simplu, casual. Hei, ce mai faci? Am un proiect care te-ar putea interesa. Bem o cafea să vorbim despre asta? Inima mi-a tresăltat. Știam că ar trebui să refuz, că era periculos, dar degetele mele s-au mișcat mai repede decât conștiința și înainte să-mi dau seama, acceptasem. Ne-am întâlnit într-o cafenea din centru, un loc neutru și public. Mi-am spus că era o întâlnire pur profesională, dar grija în plus pe care am avut-o pentru aspectul meu în acea dimineață mă trăda. Când l-am văzut intrând, înalt și sigur pe el, cu acel zâmbet care lumina toată încăperea, am știut că eram în pericol. Proiectul despre care am vorbit era real, o oportunitate interesantă pentru cariera mea, dar pe măsură ce conversația avansa, munca a devenit un pretext pentru ceva mai profund. Am vorbit despre viețile noastre,
despre frustrările și dorințele noastre. Andrei mi-a povestit despre recența lui, despărțire, despre cum se simțea uneori pierdut în mijlocul succesului său profesional. Eu, la rândul meu, m-am surprins deschizându-mă despre monotonia căsniciei mele, despre cum îmi lipsea să mă simt dorită și apreciată. Când mâinile noastre s-au atins accidental, în timp ce întindeam mâna, după zahăr am simțit o descărcare electrică care mi-a străbătut tot corpul. Privirile noastre s-au întâlnit și pentru o clipă, lumea exterioară a dispărut. A fost un moment fugitiv, dar încărcat de o intensitate care m-a lăsat fără suflare. Ne-am despărțit cu promisiunea de a ține legătura pentru proiect, dar amândoi știam că ceva se schimbase. În acea seară, în timp ce luam cina în tăcere cu soțul meu, fiecare absorbit de telefonul său, imaginea lui Andrei nu înceta să apară în mintea mea. Mă simțeam din nou ca o adolescentă, entuziasmată și înspăimântată, în egală măsură de ceea ce simțeam. Zilele s-au transformat în săptămâni, iar întâlnirile cu Andrei au devenit mai frecvente. Întotdeauna exista o scuză profesională, un detaliu al proiectului de discutat, dar tensiunea dintre noi creștea cu fiecare întâlnire. Conversațiile noastre deveneau mai personale, mai intime. Împărtășeam râsete, confidențe, priviri încărcate de o dorință abia stăpânită. Căsnicia mea, între timp, își urma cursul obișnuit. Radu, mereu ocupat cu munca sa, abia observa schimbările din comportamentul meu, sau poate le observa și prefera să le ignore, cufundat cum era în propria sa lume, de întâlniri și călătorii de afaceri. Mă simțeam din ce în ce mai distantă de el, ca și cum am fi trăit în lumi paralele, care se intersectau ocazional în aceeași casă. A fost în timpul uneia dintre întâlnirile noastre, când Andrei a trecut în sfârșit linia. Eram în biroul lui, revizuind niște schițe, când brusc a tăcut, l-am privit, confuză, și am văzut în ochii lui o intensitate care m-a lăsat fără suflare. Nu mai pot pretinde că asta e doar muncă, a spus el cu voce joasă. Nu încetez să mă gândesc la tine, la noi. Știu că e greșit, știu că ești soția celui mai bun prieten al meu, dar nu a terminat fraza. Nu trebuia să o facă, într-o clipă, ani de prietenie, loialitate și jurăminte matrimoniale s-au evaporat ca ceața sub soarele, arzător al atracției noastre reciproce. Ne-am sărutat cu o pasiune dezlănțuită, eliberând toată tensiunea acumulată în săptămâni de flirt voalat și dorință reprimată. Acel sărut a schimbat totul. A deschis o ușă pe care știam că n-ar fi trebuit să o deschid, dar pe care nu o mai puteam închide. Vina mă măcina pe dinăuntru, dar emoția interzisului, adrenalina secretului erau prea puternice pentru a rezista. Am început să ne vedem pe ascuns, găsind scuze din ce în ce mai elaborate pentru a petrece timp împreună. Hoteluri discrete, escapade de weekend sub pretextul călătoriilor de serviciu, întâlniri furișe în locuri unde nimeni nu ne cunoștea. Fiecare moment furat era un cocktail îmbătător de pasiune și teamă, de extaz și remușcare. Andrei era tot ce nu era Radu în pat, pasional, atent, mereu dornic să mă mulțumească. Cu el am redescoperit părți din mine pe care le credeam pierdute, mă simțeam dorită, admirată, vie. Dar prețul acestei vitalități era ridicat. Vina mă urmărea ca o umbră, otrăvind chiar și cele mai dulci momente ale noastre. Pe măsură ce aventura noastră se prelungea, echilibrul precar al vieții mele duble a început să se clatine. Am devenit distrată, absentă munca mea, care fusese întotdeauna refugiul meu, a început să sufere Radu. Deși încă absorbit în propria sa rutină, a început să observe schimbări în comportamentul meu. Într-o seară, în timpul unei cine cu prietenii, am făcut o greșeală care aproape ne-a dat de gol. Telefonul meu a sunat cu un mesaj de la Andrei și în graba mea de a-l ascunde, Radu a reușit să vadă numele pe ecran. Privirea lui s-a întunecat pentru o clipă, un amestec de suspiciune și durere care mi-a înghețat sângele în vene. Am reușit să inventez o scuză despre un proiect la care lucram împreună, dar răul fusese făcut.
sămânța îndoielii fusese plantată. Din acel moment, am observat schimbări subtile în comportamentul lui Radu Apeluri, neașteptate pentru a verifica unde eram. Întrebări aparent întâmplătoare despre programul meu de lucru. Plasa de minciuni pe care o țesusem a început să se strângă în jurul meu, amenințând să mă sufoce Andrei, pe de altă parte a început să insiste ca relația noastră să iasă la lumină. Vorbea despre a lăsa totul în urmă, despre a începe o nouă viață împreună. Cuvintele lui, care înainte mă umpleau de emoție, acum îmi provocau panică. Eram cu adevărat dispusă să-mi distrug căsnicia, să-l rănesc pe Radu în acest fel. Era această dragoste clandestină suficient de puternică pentru a rezista la lumina zilei? Tensiunea a ajuns la apogeu în timpul unei petreceri la casa unor prieteni comuni. Radu, Andrei și cu mine ne aflam în aceeași încăpere, o situație care devenise din ce în ce mai frecventă și insuportabilă. Atmosfera era încărcată de o electricitate periculoasă, fiecare privire, fiecare gest părea gata să ne trădeze. Atunci s-a întâmplat inevitabilul. Radu, poate împins de alcool sau de o intuiție pe care nu o mai putea ignora, l-a confruntat pe Andrei. Ceea ce a început ca o conversație în șoaptă, într-un colț al petrecerii, s-a transformat curând într-o discuție aprinsă. Am privit cu groază cum cei doi bărbați, cei mai importanți din viața mea, se confruntau, ani de prietenie, prăbușindu-se sub ochii mei. Nu mi-amintesc exact cum am plecat de acolo. Călătoria cu mașina înapoi acasă a fost un infern tăcut. Puteam simți furia și durerea, emanând de la Radu în valuri. Când am ajuns în sfârșit, a explodat. Toate suspiciunile lui, toate temerile lui, au ieșit la suprafață într-un torent de acuzații și întrebări. Am încercat să neg la început, să mă agăț de minciunile care fuseseră refugiul meu timp de luni de zile. Dar în fața intensității durerii lui, în fața dovezilor pe care nu le mai puteam ignora, m-am prăbușit. Am mărturisit totul printre lacrimi, văzând cum fiecare cuvânt sfâșia inima bărbatului cu care îmi împărtășisem viața timp de ani de zile. Ceea ce a urmat a fost o perioadă de haos emoțional. Radu oscila între furia oarbă și o durere atât de profundă încât îmi sfâșia sufletul. Eu mă zbăteam între vina copleșitoare și o dorință irațională pentru Andrei, pe care nu reușeam să o sting. Casa noastră, înainte un refugiu, s-a transformat într-un câmp de luptă emoțional, unde fiecare obiect, fiecare amintire, era un memento a ceea ce pierdusem. Andrei a încercat să mă contacteze de mai multe ori, dar nu aveam puterea să-l înfrunt. Cum puteam alege între bărbatul care fusese partenerul meu de ani de zile și această nouă dragoste care trezise părți din mine pe care le credeam moarte? Decizia părea imposibilă, iar greutatea acțiunilor mele mă zdrobea. În cele din urmă, incapabilă să suport tensiunea, am decis să plec pentru o vreme. Aveam nevoie de spațiu pentru a gândi, pentru a înțelege cum ajunsesem în acest punct și ce voiam cu adevărat de la viața mea. M-am mutat într-un mic apartament în alt oraș, scufundându-mă în munca mea și într-o introspecție dureroasă, dar necesară. În acele luni de singurătate, a trebuit să mă confrunt cu adevăruri incomode despre mine însămi. De ce căutasem la Andrei ceea ce lipsea în căsnicia mea, în loc să comunic cu Radu? Era cu adevărat dragoste ceea ce simțeam pentru Andrei sau doar o evadare dintr-o viață care devenise prea previzibilă? Timpul și distanța mi-au oferit perspectivă. Am început să văd tipare în comportamentul meu, decizii pe care le luasem din frică sau comoditate. Căsnicia mea, pe care cândva o credeam perfectă, fusese de fapt o fațadă care ascundea probleme de comunicare și așteptări neîmplinite. Andrei, pe de altă parte, reprezenta tot ce credeam că îmi doresc, dar era asta suficient pentru a construi o viață împreună? În timp ce mă confruntam cu aceste întrebări, atât Radu cât și Andrei au încercat să ia legătura cu mine. Conversațiile au fost dureroase, pline de reproșuri și regrete. Radu, rănit dar încă iubindu-mă,
Voia să încercăm să reconstruim căsnicia noastră. Andrei, pe de altă parte, continua să vorbească despre un viitor împreună, despre cum am putea depăși scandalul și durerea pe care le provocasem. M-am trezit la o răscruce, conștientă că orice decizie aș fi luat ar fi avut consecințe ireversibile. Să mă întorc la Radu și să încerc să repar ce stricasem? Să mă aventurez într-o nouă viață cu Andrei, lăsând în urmă tot ce cunoșteam? Sau poate, opțiunea cea mai înfricoșătoare dintre toate, să o iau de la capăt, singură? După luni de reflecție, am găsit în sfârșit claritatea pe care o căutam. Am înțeles că nu mă puteam întoarce la căsnicia mea. Prea multe se spărseseră și, deși dragostea era încă acolo, nu mai era suficientă. Dar nici nu puteam fi cu Andrei. Relația noastră, născută din înșelăciune și hrănită de adrenalina interzisului, nu avea o bază solidă pe care să construim un viitor împreună. Decizia pe care am luat-o a fost cea mai dificilă din viața mea, dar și cea mai onestă. Am decis să fiu singură, să mă confrunt cu mine însămi și să-mi reconstruiesc viața de la zero. I-am sunat pe Radu și pe Andrei separat, explicându-le decizia mea. Conversațiile au fost dureroase, pline de lacrimi și promisiuni sparte, dar și de o ciudată senzație de eliberare. Radu, în ciuda durerii sale, a arătat o înțelegere care m-a mișcat profund. Poate, a spus el cu vocea tremurândă. Amândoi aveam nevoie de asta pentru a ne da seama ce voiam cu adevărat de la viață. Cuvintele lui, deși dureroase, conțineau un adevăr pe care nu-l puteam nega Andrei. Pe de altă parte, nu a primit bine decizia mea alterna între rugăminți și furie. Incapabil să înțeleagă de ce nu puteam fi împreună, după tot ce trecusem, totul a fost în zadar? M-a întrebat cu amărăciune. I-am explicat că nu, că relația noastră mă învățase multe despre mine însămi, despre dorințele și nevoile mele, dar că nu puteam construi un viitor pe temelia înșelăciunii și trădării. Lunile următoare au fost o călătorie de autodescoperire. M-am scufundat în munca mea, redescoperind pasiunea pentru design care fusese eclipsată de drama vieții mele personale. Am început terapia, confruntându-mă cu părți ale mele pe care le ignorasem ani de zile. Încetul cu încetul, am început să-mi reconstruiesc identitatea, nu ca soție sau amantă, ci ca femeie independentă. Nu a fost ușor. Erau zile în care singurătatea mă copleșea, în care tângeam după confortul vechii mele vieți sau după emoția aventurii mele cu Andrei. Dar cu fiecare zi care trecea, mă simțeam mai puternică, mai sigură de decizia mea. Un an după plecarea mea, m-am întâlnit întâmplător cu Radu la o expoziție de artă. Întâlnirea a fost incomodă la început, încărcată de emoții nerezolvate. Dar pe măsură ce vorbeam, am observat schimbări în el. Părea mai relaxat, mai prezent. Mi-a povestit că și-a redus programul de lucru, că explora noi hobby-uri. La rândul meu, i-am vorbit despre proiectele mele, despre cum îmi redescopeream pasiunea pentru viață. Într-un moment al conversației, a făcut o pauză și m-a privit cu un amestec de tristețe și acceptare. Știi, a spus el, în ciuda întregii dureri, cred că asta era necesar pentru amândoi. Cuvintele lui au rezonat în mine cu un adevăr pe care nu-l puteam nega. Ne-am despărțit în acea seară nu ca foști soți amărâți, ci ca doi oameni care împărtășiseră o viață și acum își găseau drumul separat. A fost o închidere de care nu știam că aveam nevoie. Andrei, pe de altă parte, rămânea o rană deschisă. L-am văzut pentru ultima dată, luni după separarea mea. Tensiunea dintre noi era palpabilă, un amestec de atracție nerezolvată și resentiment. Am vorbit îndelung, dezgropând adevăruri dureroase despre relația noastră. A fost vreodată real? M-a întrebat. El, ochii lui căutând un adevăr pe care nu eram sigură că îl puteam oferi. A fost real. I-am răspuns după o lungă tăcere, dar nu era durabil. Ceea ce aveam era construit pe nisip, Andrei. Aveam nevoie de adrenalină, de secret, pentru a ne ține împreună. În lumea reală, fără asta, ce ne mai rămânea cu adevărat? Am văzut durerea în ochii lui,
dar și o licărire de înțelegere. Ne-am despărțit în acea seară știind că era ultima dată când ne vedeam. A fost sfârșitul unui capitol tumultuos din viața mea, dar și începutul a ceva nou. Anii următori au fost de creștere și descoperire. M-am concentrat pe cariera mea, mi-am extins firma de consultanță în design și am început să călătoresc, experimentând lumea cu ochi noi. Am cunoscut oameni noi, am format prietenii profunde și semnificative. Și da, în cele din urmă, m-am îndrăgostit din nou. Dar de data aceasta a fost diferit. Am intrat în relație cu ochii deschiși, conștientă de punctele mele forte și slabe, de nevoile și dorințele mele. Nu căutam pe cineva care să mă completeze sau să mă salveze de monotonie. Căutam un partener, cineva cu care să-mi împărtășesc viața deja completă. Privind în urmă, văd aventura mea cu Andrei și sfârșitul căsniciei mele, nu ca pe niște greșeli, ci ca pe niște lecții dureroase, dar necesare. Am învățat despre importanța onestității, nu doar față de ceilalți, ci și față de mine însămi. Am învățat că dragostea, deși puternică, nu este suficientă dacă nu este însoțită de respect, comunicare și angajament reciproc. Astăzi, ani după acea nuntă care a marcat începutul transformării mele, mă aflu într-un loc de pace. Nu e o pace perfectă sau fără complicații, dar e autentică. I-am iertat pe ceilalți și, cel mai important, m-am iertat pe mine. Însămi, Radu și-a găsit din nou dragostea și și-a format o familie. Ne întâlnim ocazional la evenimente sociale și, deși nu mai facem parte din viața celuilalt, există un respect reciproc care a înlocuit durerea și amărăciunea. Andrei, după cum am aflat, s-a mutat în alt oraș și s-a concentrat pe cariera sa. Uneori, când mă gândesc la el, simt o înțepătură de nostalgie pentru ce ar fi putut fi, dar știu în inima mea că am luat decizia corectă. În ceea ce mă privește, am învățat să îmbrățișez incertitudinea vieții. Nu mai caut perfecțiunea sau siguranța absolută. Am învățat că dragostea, în toate formele ei, este complicată și uneori dureroasă, dar și frumoasă și transformatoare. Dacă aș putea vorbi cu sinele meu din trecut, acea femeie neliniștită de la nunta prietenilor ei, i-aș spune să se pregătească pentru o călătorie dificilă, dar necesară. I-aș spune că durerea care urmează o va transforma într-o versiune mai puternică și mai autentică a ei însăși. I-aș spune că adevărata dragoste începe cu dragostea de sine și că uneori trebuie să ne pierdem pentru a ne găsi. Această experiență m-a învățat că viața rareori este alb sau negru, că suntem cu toții capabili de acțiuni care pot răni profund pe cei pe care îi iubim, dar și că există posibilitatea de răscumpărare și creștere chiar și după cele mai grave greșeli ale noastre. Astăzi, când privesc spre viitor, o fac cu speranță și curiozitate. Nu știu ce mi rezervă destinul, dar știu că sunt pregătită să-l înfrunt, cu toate bucuriile și provocările sale. Am învățat că adevărata dragoste, fie ea romantică, familială sau de prietenie, se bazează pe onestitate, respect reciproc și capacitatea de a crește împreună. Și astfel, în timp ce închid acest capitol al vieții mele, îmi dau seama că povestea mea de trădare și răscumpărare este doar asta, un capitol. Nu mă definește, dar m-a modelat. Este o parte din cine sunt, dar nu este tot ceea ce sunt. Tuturor celor care se află în mijlocul propriei furtuni emoționale, le-aș spune: fiți onești cu voi înșivă și cu ceilalți, înfruntați-vă temerile și dorințele. Drumul poate fi dureros, dar autenticitatea și autocunoașterea câștigate în proces sunt neprețuite. Dragostea, în toate formele ei complicate și minunate, rămâne o forță puternică în viețile noastre. Dar am învățat că cea mai importantă dragoste este cea pe care ne-o purtăm nouă înșine. Pentru că doar atunci când ne iubim și ne respectăm cu adevărat, putem oferi o dragoste autentică și durabilă celorlalți și astfel, cu inima deschisă și ochii ațintiți spre orizont, îmi continui călătoria. Gata să iubesc,
gata să trăiesc, gata pentru orice ar avea viața rezervat pentru mine, pentru că acum știu că, orice s-ar întâmpla, am puterea să înfrunt și înțelepciunea de a învăța din asta. Aceasta este povestea mea de trădare, dragoste și răscumpărare, o poveste care nu se termină aici, ci continuă să se scrie cu fiecare zi care trece, pentru că viața, cu toate întorsăturile ei neașteptate și lecțiile ei dificile, este un dar prețios și sunt hotărâtă să o trăiesc din plin, cu onestitate, curaj și, mai presus de toate, cu dragoste.